Sfatul animalelor din ape. Într-o zi de primăvară, pe canalul de lângă farul vechi era zarvă mare. Animalele din delta s-au întâlnit cu rudele lor din Marea Neagră să se sfătuiască. Dragi prieteni, avem o mare problemă. După cum ați simțit, apele sunt din ce în ce mai poluate. Așa este, zilele trecute am înghițit un pet și o folie din plastic și mă simt tare rău. A trebuit să merg la doctor. Și eu am pățit la fel. Într-o zi am văzut un peștișor care lucea în lumina soarelui și m-am gândit că ar fi bun pentru prânz. Din nefericire era o cutie din aluminiu. Dacă ați ști ce s-a întâmplat cu prietena mea meduza, plutea liniștită pe suprafața apei, când, deodată, o plasă de nylon a început să se înfășoare în jurul ei. A reușit să scape, dar și-a pierdut câteva brațe. Tot în plasele pescărești au dispărut și frații mei, Șipul și Viza. Unul din cei mari era Sturion. Nu i-am mai văzut de 30-40 de ani. Mai rău este că și foca din Marea Neagră a dispărut pentru că a fost acuzată pe nedrept de către pescari că le mănâncă peștele din plase. Apropo de mâncare, în plimbările mele, eu n-am mai văzut de mult un fel de broască țestoasă neagră cu punctulețe galbene. Știu eu de ce. Au fost secate mlaștinile, oamenii și-au construit case pe locul lor și broastele testoase de apă nu au mai avut unde să-și crească puii. Eu am fost vânată foarte mult pentru carnea și blana mea, așa cum au pățit și semenii mei, nurca, bizamul și enotul. Verișoara mi-a dus ca cu găstrosul, e și mai rău. După un drum lung, tocmai din Siberia, când ajungi aici, nu mai are nici ce mânca, nici unde locui din cauza vânătorii și extinderii orașelor. Casa prietenei mele, Lostrița, numită și somonul Dunării, a fost distrusă de pescuitul abuziv și ilegal, de poluare și de construirea hidrocentralelor. Iar vecinul meu, țigănușul, pe care îl vizitam în lunga Dunării, de curând s-a mutat. Nu l-am mai văzut de când au fost secate apele stătătoare. Vai, viața noastră s-a schimbat foarte mult în ultimii ani de când voi, oamenii, aruncați în apă și pe uscat tot felul de deșeuri. Vânați și pescuiți ilegal, ne distrugeți casele. Noi, toate animalele și plantele din ape, vă rugăm să fiți mai grijuliși și mai atenți când ne vizitați. Nu mai aruncați peturi în ape. Nu mai pescuiți mai mult decât aveți nevoie. Nu ne mai distrugeți habitatele. Nu ne mai arunca substanțe toxice în apă. În felul acesta apele vor fi mai curate și o să vă bucurați și voi, oamenii, de frumusețile naturii. Sfârșit.